pentru Furneașul, vis, de la Roman. Pentru tăța frumoasă din Roma. Priviți-l pe Sandu, Care este... se bagă în seama iurea. Doar el mai este liber, frații lui sunt închiși. La Cuscă. La Cuscă sunt și voi. Priviți-l cum își ia porția de jos, priviți-l. Uitați sfertul de bine. Uitați-l. Ia, uite băi, palincă m-a filmat. Uite-l Sandu, uitați-l pe Sandu de la Roma, zis, cu oca jupână. Priviți-l pe prietenul lui, zis, Calu de la Roma. Arată-i curul, mă. Uitați-l ce șmecher este, uitați-l cum vânzăște aici, așa. Uitați-l ce spărate pentru frații lui. Priviți-l. Priviți-l cum chem top în gură, priviți-l. Uitați-l ce mutră are. Da, mă, ține, dar pe tine ce ține, mă, că n-ai nici 5 bani în buzunar. Priviți-l că dințile astea de n-a fost spălați. Priviți-l. Chem top, uitați-l. Da, bani? Uitați-l, are bani, le ia uitați. Asta e, că e subțin. Da, subțin, ia! Uitați, fițile, e plin cu rahat! Priviți și Calu este acum... Este acum... Stați, mă, să-mi bag pula în dracu, dacă nu noaptea asta, în seara asta, dacă nu, tăți cabrul pe stradă. Ia auziți-le, vrea să fure tot cufrul de pe stradă. Vrea să fure tot cufrul de pe stradă. Păi, dar nu îl duc la șervești. Priviți, dinții plin cu ciocolată. Și bărbele lui Basilică, ceea ce știți pe el. Priviți cum chește ochi în mână. El este cel la L'Oréal Paris. Priviți și prietenul lui și ia porția de dor. Priviți. Zic că naționali, bă. Priviți prietenul lui cum își trage dușca. Așa e frumos? O dobie de asta la cei doi șmecheri de la Roman ăștia. Uitați-ți ce bucuros este.